Salutare! Acest video este un răspuns la multiple întrebări privind controversata lege a agenților străini din Georgia. Legea care a scos oamenii în stradă pentru a protesta. Haideți să începem cu examinarea contextului istoric, aruncând o privire asupra legii agenților străini, adoptată în anul 2012 în Federația Rusă. Vom analiza evoluția legii până în prezent și reflectarea sa în peisajul recent din Georgia. Să începem prin înțelegerea rădăcinilor acestei legi în Federația Rusă. În iulie 2012, Rusia a adoptat legea privind agenții străini, care viza ONG-uri, asociațiile obștești neguvernamentale, care primeau finanțare străină și se implicau în activități politice larg definite. Legea a cerut acestor organizații să se înregistreze ca agenți străini, expunându-le unei supravegheri mai stricte. Kremlinul a justificat acest pas ca măsură de proteja suveranitatea națională împotriva amestecului factorilor externi. Cu toate acestea, criticii au văzut-o ca pe o mișcare strategică pentru a reprima disidența și a controla societatea civilă. În ciuda faptului că în 2014, de exemplu, hotărârea Curții Constituționale a Rusiei excludea în mod explicit grupurile ecologiste din domeniul de aplicare a legii agenților străini, totuși zeci de organizații care își desfășurau activitatea în domeniul mediului au fost incluse cu forță pe lista agenților străini. Înainte de adoptarea legii privind agenții străini, peisajul politic al Rusiei a cunoscut schimbări semnificative. Sub conducerea lui Vladimir Putin, care a devenit președintele în anul 2000, guvernul a crescut constant controlul asupra mass-mediei și a societății civile. Multe ONG-uri și canale de presă au avut acces la finanțare străină, ceea ce le permitea să opereze independent față de politica oficială a guvernului rus. Această independență a fost privită cu oarecare neîncredere de către Kremlin, deoarece a fost considerată o amenințare la adresa autorității sale. Astfel, a fost preluat controlul sau influențarea majorității mijloacelor de comunicare în masă, cum ar fi televiziunea și ziarele, reducând pluralismul și independența presei. De asemenea, au fost impuse legi restrictive și restricții asupra societății civile, inclusiv asupra ONG-urilor, limitându-le capacitatea de acțiune și libertatea de exprimare. Astfel, Rusia a devenit cunoscută pentru o presă controlată de stat și pentru restricționarea activismului și a opoziției politice. Legea privind agenții străini a fost introdusă ca parte a unei campanii mai largi împotriva disidenței și a influenței străine. Susținătorii legii au argumentat că este necesară pentru a proteja Federația Rusă împotriva amestecului străin și pentru a asigura transparența. Ei au susținut că ONG-urile, organizațiile societății civile, finanțate din străinătate, acționează ca agenții ai puterilor străine pentru a destabiliza țara și a submina suveranitatea sa. Legea a întâmpinat imediat critici mai largi din partea opoziției. Organizațiile societății civile au condamnat-o ca pe o încercare de a reprima disidența și a submina activitatea lor legitimă. La nivel internațional, guvernele și organizațiile precum Uniunea Europeană și Human Rights Watch au condamnat legea și au considerat-o parte a unui trend mai larg către autoritarism și subminarea libertăților civile în Federația Rusă. Implementarea legii privind agenții străini a avut un efect descurajator asupra societății civile. ONG-urile și mass-media au fost supuse unei supravegheri sporite, limitându-i capacitatea de a acționa liber și de a se angaja în activități politice și sociale. Și asta este ok, îți spune voi, și sunt de acord, pentru că și nouă în Moldova deseori ne lipsește transparența în acordarea și gestionarea fondurilor societății civile. Însă în Federația Rusă s-a început hărțuirea ONG-urilor, iar multe a trebuit să se închidă. Cei care au fost denumiți agenții străini au suferit prejudicii grave la reputație. Aceste organizații au fost etichetate și stigmatizate în mass media ca fiind subminatoare ale suveranității statului rus. Acestea au creat un climat de frică și incertitudine în rândul membrilor societății civile. Mulți donatori străini
și au retras finanțarea organizațiilor etichetate ca agenții străini din cauza riscurilor asociate. Acest lucru a repus capacitatea acestor organizații de a funcționa eficient și de a susține cauzele lor. De-a lungul anilor, legea a fost extinsă pentru a intensifica și mai multe restricții asupra ONG-urilor și a canalelor de mass media alternative și pentru a mări pedepsele pentru neconformitate. Din 2012, guvernul rus a adoptat numeroase legi care restricționează libertatea de exprimare și drepturile omului. Printre cele mai importante se numără legea din 2013 împotriva propagandei homosexuale, legea din 2015 împotriva organizațiilor nedorite și legea privind internetul suveran din 2019 pentru a pune sub control a celor mai mari companii web din țară. Fiecare dintre aceste măsuri a continuat să suprime societatea civilă și să restricționeze libertățile politice în Rusia. La 14 mai 2024, Parlamentul georgian a adoptat o nouă lege care obligă toate organizațiile care primesc peste 20% din finanțarea lor din străinătate să se înregistreze ca agenți străini. Această legislație reflectă legea rusă din 2012 și a provocat reacții semnificative. Pentru a înțelege efectele sale, trebuie să ne uităm mai atent la peisajul politic al Georgiei. Partidul de la guvernământ, Georgian Dream, Visul Georgian, fondat de Ivanișvili, domină politica georgiană din 2012. Criticii îi reproșează că apropierea sa de Rusia și influența sa în partid sunt populiste și împiedică aspirațiile pro-vestice ale Georgiei. Partidul, deși pretinde că integrează Georgia în Uniunea Europeană și NATO, urmărește tendințe autoritare și o apropiere tot mai mare de Federația Rusă. Propunerea legii privind agenții străini este văzută de mulți ca parte a unei strategii mai largi pentru a menține puterea partidului guvernamental. Noua lege georgiană impune ONG-urilor, mass media și a altor instituții care primesc peste 20% din finanțarea lor din resurse străine să se înregistreze ca organizații în interesul unei puteri străine. În caz de neconformitate, se vor aplica sancțiuni, cum ar fi amenzi, restricții de funcționare, similare modelului rusesc. Guvernul georgian susține că legea crește transparența și protejează suveranitatea națională. Ei susțin că legea reflectă dorința cetățenilor de mai multă responsabilitate. Cu toate acestea, criticii susțin că legea este o încercare subtilă de a reprima societatea civilă și disidența. Ei subliniază că legea contravine aspirațiilor Georgiei pentru aderarea la Uniunea Europeană și subminează libertățile democratice. Spre deosebire de Rusia, Georgia nu este în prezent independentă economic. Resursele naturale ale Rusiei și performanța ei economică permit să suporte măsuri autocratice fără o prăbușire economică imediată. În schimb, Georgia depinde în mare măsură de ajutorul și investițiile străine, ceea ce o face vulnerabilă la consecințele economice ale legii restrictive. Din această perspectivă este evident că această lege nu este o versiune georgiană care să creeze mai multă transparență și să facă țara mai independentă, ci o povară promovată de dependență și de interesele economice ale membrilor guvernului. Implementarea legii privind agenții străini în Georgia este de așteptat să aibă un efect descurajator asupra societății civile și a mass mediei, similar cu ce s-a întâmplat în Federația Rusă. ONG-urile și mass media ar putea fi supuse unei supravegheri sporite și stigmatizări, ceea ce ar duce la autocenzură și la reducerea activităților lor. Legea va împiedica din ce în ce mai multe organizații străine să susțină organizațiile societății civile georgiene, iar oamenii din Georgia își vor pierde interesul de a se implica în aceste condiții, ceea ce ar slăbi și mai mult societatea civilă și ar împiedica progresul și interesul Uniunii Europene. Haideți să ne închipuim dacă o asemenea lege ar fi adoptată în Moldova.
Fără susținerea și implicarea organizațiilor neguvernamentale și a donatorilor externi în proiectele sociale și de dezvoltare, Moldova ar putea să se confrunte cu o serie de provocări majore. Societatea civilă joacă un rol important în asigurarea că nevoile celor mai vulnerabili sunt adresate și că drepturile lor sunt protejate. Fără această implicare ar putea exista o creștere a inegalității sociale, a sărăciei și a excluderii sociale, iar progresele înregistrate în domeniul precum combaterea violenței, promovarea democrației și a drepturilor omului, incluziune socială, reziliență și sprijinirea antreprenoriatului ar putea stagna sau chiar regresa. Este timpul să ne întrebăm cum ar arăta Moldova fără acest sprijin. Ar fi un peisaj sumbru, nu-i așa? Legea privind agenții străini din Rusia a creat un precedent, iar efectele sale le-am putut urmări. Ambele legi își propun să controleze libertățile civile și principiile democratice. Partidul guvernamental Georgian Dream a câștigat alegerile având o orientare pro-europeană, iar acum acest lucru scoate oamenii în stradă pentru a protesta. Guvernul a reprimat parțial aceste proteste cu intervenții brutale ale poliției. Noi, în continuare, vom vorbi despre aceasta, iar voi luați-vă un minut și reflectați cât de mult suntem dispuși noi, fiecare din noi, să apărăm valorile noastre, democrația și drepturile noastre fundamentale. Reflectați și scrieți în comentarii, pentru că tăcerea și inacțiunea pot fi interpretate ca acceptare și complicitate cu ceea ce ne înconjoară. Dacă aveți informații suplimentare sau doriți să vă exprimați opinia, vă rugăm să o faceți aici, în comentarii. Toate bune și pe curând!